Bună ziua, bunicul vă salută. Vă prezint o situație dificilă între două camioane. Colegul nostru se află în Spania și se îndreaptă pe Bundes, mergând după un camion cu prelată albastră, cea din față pe care îl vedeți. În multe situații, șoferul din față calcă linia care desparte cele două benzi. Scrieți, vă rog, în comentarii și să îmi spuneți cine este vinovat în acest accident și dacă s-ar fi putut evita evenimentul. Părerea mea este că șoferul din față nu este atent la drum și nu se asigură în manevrele pe care le face. Totodată circulă cu viteză redusă, asta îndemnând pe colegul nostru să efectueze o depășire într-un loc unde este permis depășirea. În acest eveniment sunt implicați două camioane, o mașină mică și un biciclist. Ia să vedem exact ce s-a întâmplat. Imediat vine momentul în care se va efectua depășirea. Aici vine indicatorul care permite depășirea și colegul nostru intră în depășire, dar și șoferul din față calcă linia din nou fără să semnalizeze, fără să se asigure. Semnalizarea vine mult prea târziu după ce a încălcat linia continuă și se lovesc cele două camioane în oglinzi. Revedem cu încetinitorul. Colegul intră în depășire, absolut regulamentar. Și dacă vă uitați, acum este momentul imediat. Acesta este în care și șoferul din față calcă linia, nu semnalizează încă. Aici este momentul când el semnalizează, dar a încălcat deja linia și face depășirea. Colegul nostru frânează, dar tot se ciocnesc cele două oglinzi ale camioanelor. Dacă vă uitați, biciclistul este pe partea dreaptă, în afara carosabilului, putem spune, dar vine din față o mașină mică care se retrage pentru a evita accidentul. Nu s-a întâmplat un incident mai mare, deci s-a soldat cu o ciocnire în oglinzi, dar spuneți-mi părerea voastră. Cine este vinovat în acest accident? Mulțumesc, bunicul vă salută. Drumuri bune vă doresc!